Bună ziua! Astăzi vom face biscuiți cu migdale și portocale, o rețetă care vine tradițional din zona Italiei, dar pe care eu am reinventat-o și am făcut-o într-o variantă vegană, într-o variantă de post și mai dietetică, pentru că conține mai puțin zahăr. Pentru această rețetă eu am folosit 400 de grame de migdale măcinate, 100 de grame de zahăr brun, 70 de grame cremă de cocos, 2 linguri suc de portocală, coajă de la 1-2 portocale și un praf de sare. Pentru gemul de portocale am folosit 2 portocale medii, 2-3 linguri de zahăr brun, o lingură de amidon alimentar de tapioca sau porumb și coajă de portocală. Pentru început vom spăla foarte bine pe coajă 2 portocale mărime medie. Le vom spăla cu bicarbonat și oțet, iar apoi vom rade doar partea colorată. Vom păstra coaja pentru aluat, vom păstra și 2 linguri din sucul acestor portocale. Portocalele, bineînțeles, le vom decoji și le vom tăia mărunt sau le vom mărunți într-un robot de bucătărie. Vom pune din zeamă peste amidonul alimentar o lingură, aproximativ 20 de grame, vom amesteca și vom lăsa deoparte amidonul. Vom adăuga zahărul peste portocale, punem după gust, 2-3 linguri de zahăr brun și portocalele le vom pune într-o tigaie antiaderentă sau cu fundul mai gros, pe foc mediu. Le vom presa puțin, ale mele sunt tăiate și îmi pare rău că nu le-am blendat înainte. Vom acoperi și vom lăsa să se gătească 5-10 minute. Într-un bol vom cerne migdalele, 300 de grame de migdale, 100 o vom lăsa pentru exterior, și zahărul brun pe care eu l-am măcinat, 100 de grame sau puteți să puneți chiar mai puțin, 50-70 de grame de zahăr brun, pentru că vor ieși foarte dulci cu 100 de grame de zahăr. Peste portocalele care au început să fiarbă adăugăm amidonul pe care l-am amestecat cu puțină zeamă de portocală proaspătă. Amestecăm. Eu am pasat aceste portocale cu un zdrobitor din acesta pentru cartofi fierți, pentru că nu le-am blendat înainte, dar dacă le veți mărunți într-un robot de bucătărie, nu mai este nevoie să le zdrobiți. Fierbem 5-10 minute și amestecăm în continuu ca să nu se prindă de vas. Și când devin de consistența unui gem, le transferăm într-un bol ca să se răcească. Le vom lăsa deoparte. Vom preîncălzi cuptorul la 170 de grade Celsius și vom pregăti și o tavă mare de aragaz cu hârtie de copt. În migdale și zahăr am adăugat coaja de portocală și crema de cocos, 70 de grame. Îmi pare rău că am pierdut filmarea și îmi cer scuze. Adăugăm și 2 linguri de suc de portocală și un praf de sare. Apoi amestecăm foarte bine. Amestecăm cu o spatulă, cu o lingură sau cu mâna, pentru că este mult mai ușor. Trebuie să omogenizăm toate ingredientele bine, iar apoi ne vom uda mâinile cu apă și vom forma biluțe de mărimea unei nuci, de aproximativ 25 de grame au aceste biluțe. Și le vom tăvăli prin migdale, 100 de grame de migdale exact ca acelea pe care le-am pus în compoziție. Tradițional, aceste biluțe se dau prin zahăr pudră, dar eu am dorit să le fac mai dietetice, fără prea mult zahăr. Apoi, când terminăm, ne vom uda mâinile din nou și vom aplatiza în mijlocul acestor biscuiți, deoarece va fi nevoie să punem gemul, să zicem așa, gem, între ghilimele, pe care l-am făcut. Normal, ele se fac cu gem,
dar nu am dorit să pun un gem din acela dulce din comerț, mai ales că eu am portocale aici în Grecia unde locuiesc. Și atunci am făcut acest gem instant, care zic eu este mai sănătos, cu mai puțin zahăr. Le lăsăm în cuptor 15 minute, apoi le scoatem, le lăsăm puțin în tavă 5 minute, le desprindem ușor de pe hârtia de copt și le transferăm pe un platou. Așa arată în interior. Sunt foarte gustoase și destul de dulci, chiar dacă nu le-am dat prin zahăr. Gustați din compoziție și puneți zahăr după gust, pentru că ale mele, vă spun, sunt foarte dulci. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!